În numele Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt. Slăvit să fie Domnul! Suntem din nou împreună ca să aducem mulțumirea și recunoștința noastră lui Dumnezeu pentru tot binele pe care ne l-a făcut fiecăruia dintre noi și tuturor deopotrivă. Evanghelia de astăzi pare a fi Evanghelia celui ce strigă, celui ce nu se oprește, chiar dacă este apostrofat și este îndemnat să tacă, el strigă. În urma strigătului disperat, putem spune, plin și de cunoștință, pentru că n-a strigat către oricine, ci a strigat: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Iisus era Fiul lui David, promis de Dumnezeu când a stat de vorbă cu David. Când omul după inima lui Dumnezeu pare că i-ar fi cerut ceva lui Dumnezeu, cu toate că nu i-a cerut nimic. Dumnezeu i-a promis că dacă el va rămâne credincios și dacă urmașii lui vor fi la fel ca el, tronul său va avea întotdeauna urmași. Zilele de astea am citit din psalmi, din Cartea Psalmilor, și mi s-a părut așa de potrivit pentru noi, cum a fost așa de potrivit de fiecare dată cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 116. Și zice așa, începe psalmistul: iubesc pe Domnul, căci El aude glasul meu, cererile mele. De aceea îl voi chema toată viața mea. Mă înfășuraseră legăturile morții și mă apucaseră sudorile mormântului. Eram pradă necazului și durerii. Dar am chemat numele Domnului și am zis: Doamne, mântuiește-mi sufletul. Doamne, ești milostiv și drept și Dumnezeul nostru e plin de îndurare. Domnul păzește pe cei fără răutate. Eram nenorocit de tot, dar El m-a mântuit. Întoarce-te, suflete, la odihna ta, căci Domnul ți-a făcut bine. Da, tu mi-ai izbăvit sufletul meu de moarte, ochii mei de lacrimi și picioarele mele de cădere. Voi umbla înaintea Domnului pe pământul celor vii. Avem dreptate când ziceam: sunt foarte nenorocit. În neliniștea mea ziceam: orice om este înșelător. Cum voi răsplăti Domnului toate binefacerile Lui față de mine? Voi înălța paharul izbăvirii și voi chema numele Domnului. Îmi voi împlini juruințele făcute Domnului în fața întregului Său popor. Ce minunat este Dumnezeu! Și ce minunate sunt lucrările Lui! Cât de deslușit de sufletul lui celui credincios mâna lui Dumnezeu și puterea lui Dumnezeu. Spunea fratele Gheorghe aici despre cei mici care L-au jignit pe Mântuitorul Iisus Hristos. Ce adevărat este! Însă nici cei mari n-au stat cu mâinile în buzunar. Nu, nici cei mari. Cei mari care cunoșteau cuvântul, cei care știau, cei care învățau pe alții, cei care îndrumau pe alții, ei care trebuia să fie lumină, ei cărora Dumnezeu le-a descoperit. Aduceți-vă aminte ce prorocie a făcut marele preot. Și a zis și s-a împlinit. A zis: este mai bine să moară unul pentru toți. Și așa a fost. Este mai bine și a fost mai bine ca să moară unul pentru toți. Și ieri nu l-a cunoscut nunză, dar zicea ucenicul iubit care își plecase capul pe pieptul Mântuitorului, că a venit la ai săi
și ai săi nu l-au primit. Culmea. Să vină copilul tău la tine, să vină fratele tău și tu să nu-l primești. S-a întâmplat destule cazuri, stați liniștiți. S-au închis poarta tatălui, a închis ușa mamei, le-a vorbit urât, i-au alungat. Lucrurile astea s-au întâmplat. Însă Fiul lui Dumnezeu să fie primit așa, uitați-vă, întorcându-ne la orbul de astăzi, ce fericit este omul care privește nu de jos în sus, cum spunea fratele Gheorghe despre istorioara părintelui Iosif, ci privește întotdeauna de sus în jos, făcându-și o analiză a lui, comparându-se cu cerul, cu divinitatea, cu Dumnezeu. Ce înalt, ce sfânt, ce drept, ce bun, ce milostiv ești tu, Dumnezeule, și ce tiran, ce tâlhar, ce lacom, ce avar sunt eu, ce ticălos sunt eu, cum spunea Sfântul Pavel când îi scria copilului său iubit. Eu sunt cel dintâi dintre păcătoși, spunea el. Ce mare adevăr a putut să spună omul lui Dumnezeu când s-a uitat la el, nu la alții. S-a pătruns pe sine însuși și a deschis ochii cei din lăuntru, ochii sufletului, cu care a putut să vadă pustia în care mergea el, orbia în care se afla, și a zis: cine mă va izbăvi pe mine de acest trup aducător de moarte? Cum voi putea să scap de povara aceasta, de fără de legile care le-am făcut? Că am asuprit Biserica lui Hristos. I-am prigonit pe cei care au crezut în El. I-am adus la Ierusalim în lanțuri, în obezi. I-am chinuit, i-am apăsat, i-am torturat. Și astăzi, când mă întorc la mine, văd că și eu trebuie să fiu pus în aceleași lanțuri, să suport aceleași chinuri și aceleași torturi, pentru că și eu sunt vrednic de moarte. Descoperirile care vin din partea lui Dumnezeu și din partea științei. Oamenii de știință, savanții care au câte o descoperire, vin în folosul omenirii. Însă ce repede omul uită de unde a primit. Cât de repede strâmbă căile. Ce înseamnă să fii un om mitarnic, un om cumpărat, un om care să fie corupt, un om care să fie condus de alții. Ce greu este. Au descoperit fuziunea nucleară. Ce mare descoperire pentru omenire. A venit vrăjmașul și au zis: ce bună este. Ce bun e Dumnezeu cu voi, da, dar nu pentru asta e bună să aveți voi beneficii. Nu, ea este bine pentru mine, este bună pentru mine. Puneți-o în slujba mea. Câți bani vreți? Atât vă dau, pentru că eu am. Hârtie am, vorbe am, altceva nu pot să vă dau. Și-au căzut oamenii în plasă, și-au făcut bombele distrugătoare, rachetele cu care astăzi amenință unii pe alții, ca să nimicească. Ce jos, ce tâlhar poate să fie diavolul și ce cooperant poate să fie omul. Au ajuns pe lună, dincolo de ea, cât de recunoscători ar trebui să fim noi îngăduinței lui Dumnezeu, voii lui Dumnezeu, pentru că El prin aceasta ne face cunoscut puterea Lui, taina Lui, lucrările Lui, pe care ochii noștri nu le-au putut vedea. Le aduc aproape de noi și ne le arată nouă. Uitați-vă splendoarea lui Dumnezeu, uitați-vă cât de mare este Dumnezeu vostru, în care voi v-ați crezut. Și am văzut noi cu ochii noștri ce ne-au spus părinții noștri, este nimic pe lângă ce ne-a pregătit, cum spuneam duminica trecută. Astăzi și mâine, ce ne-a pregătit El mâine nouă, să vedem. Orbul s-a apropiat de El și a zis: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Și noi așa ar trebui să ne apropiem de fiecare dată. De fiecare dată când suntem împreună, când suntem acasă, când suntem pe drum, în călătorie, oricând, ar trebui să zicem: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine și mă mântuiește. S-a uitat Mântuitorul, l-a chemat și a zis: vină aproape, vină. Cum o fi venit săracul orb, care n-a văzut? Poate avea cineva să-l conducă. Sau poate fi sărit, nici nu ținut cont de nimic. S-a dus, ne-a auzit că-i vocea Mântuitorului. S-a dus și Mântuitorul l-a întrebat: ce vrei să-ți fac? Și a zis: Doamne, să-mi capăt vederea. Mântuitorul a zis: capătă-ți vederea. Și a zis: credința ta te-a mântuit. S-a întors cu două lucruri deodată, ca și cel lepros din duminica trecută. S-a întors cu două lucruri deodată. S-a întors vindecat trupește și s-a întors vindecat și sufletește. Și a mântuit sufletul, pentru că a strigat. Am strigat pe Domnul în necazurile noastre și El ne-a izbăvit.
El ne-a auzit de fiecare dată când noi ne-am ridicat privirile spre El. Însă ce greu ne-a fost nouă când cineva ne-a batjocorit și n-am putut suporta. Ne-a zis un cuvânt care nouă ne s-a părut că e nepotrivit și n-am putut să-L iertăm și n-am putut să-L iubim. Ce oameni suntem noi, cât de jos suntem noi și cât de înalt este Fiul lui Dumnezeu. Am fost chemați, așa cum spunea psalmistul David, și El ne-a mântuit pe noi. Am fost chemați aici ca să ne mântuim sufletele, nu prin puterea noastră, nu prin lucrarea noastră, ci prin harul Său, prin mila Sa, prin voia Sa. El tuturor le-a dat dreptul acesta să se nască și să se facă Fiul lui Dumnezeu. Născuți nu din sămânță omenească, nici din firea vreunui om, nici din dorința lui, nimic, ci prin credință ne-a dat dreptul acesta. Care este astăzi credința noastră? Când noi suntem purtați de fiecare val, auzim o veste, auzim un lucru, auzim ceva spunându-se frumos, suntem imediat tentați să credem fără să cercetăm. Că așa cum spune fratele, așa cum spune omul, așa cum spune cel din piață, spunea fratele Gheorghe. Așa este. Nu vezi, cum să crezi? Și când vezi, de ce nu crezi? De ce te îndoiești? Când ai văzut lucrurile petrecute în viața ta, când ai fost pierdut și El a umblat pe toate căile să te caute, cum a umblat păstorul pentru oaia, singura oaie rătăcită din turma lui. Nu s-a bucurat că are 99, ci s-a întristat că una e pierdută și le-a lăsat pe cele 99 și a știut că lăsând blânde, sunt ascultătoare și vor rămâne împreună și s-a dus să-și caute oaia cea pierdută. Nu întâmplător a trecut astăzi la Ierihon, nu întâmplător era orbul acolo. Acesta era planul lui Dumnezeu. Mulți orbi fi fost în Ierihon, dar nu toți s-au vindecat. Numai cei ce-au strigat, numai cei ce-au crezut, numai cei ce l-au căutat, așa s-au vindecat. A lăsat 99 de oi și a venit după cea pierdută, care eram eu, care zăceam în întuneric și în umbra morților, la un loc cu neamurile, amestecat în noroaiele lumii, în poftele și în patimile ei. De acolo a venit. De acolo a venit Hristos și ne-a luat pe fiecare. Ne-a spălat, ne-a curățat, ne-a uns ranele. Că așa zice Sfântul Pavel Efesenilor: prin ranele Lui ați fost voi tămăduiți și prin sângele Lui ați fost voi iertați. Nu pentru că am fost noi mai buni, nu pentru că am fost noi mai drepți, nu pentru că am strigat noi mai tare. Nu știm. Privim în urmă la ziua aceea de ieri și ne aducem aminte despre îndurarea lui Dumnezeu, care zice că se coboară sau se înalță până la al miilea neam. Cine ar fi fost oare credincios din neamul nostru? Cine ar fi ridicat brațe spre Dumnezeu și ar fi cerșit milă și îndurare pentru noi, pentru copiii noștri, pentru nepoții noștri, până la miile neam? Ne pierdem, nu știm cine sunt. Dar ce fericiți suntem noi că cineva cu mii de neamuri în urmă a strigat la Dumnezeu și au cerut îndurare. Cum a strigat orbul de astăzi: Iisuse, Fiul lui David, ai milă și de mine, că și eu sunt unul din cei pe care mâna ta i-a plăsmuit din lutul și din pământul și din pulbere, și pe mine m-ai făcut. Ai milă de mine. Cât de recunoscători ar trebui să fim noi față de părinții noștri, de cei care s-au rugat pentru noi, de sfinții dinaintea noastră, că toate că ne uităm la ei în urma noastră, ei sunt înaintea noastră, pentru că sunt acasă, au ajuns. Ne-au lăsat fiecăruia dintre noi și tuturor urme pe care să le putem vedea și noi nu credem. Noi nu credem, avem dovezi. Istoria e plină. Numai orbul, numai cel încăpățânat, numai cel care nu vrea să primească, nu primește și nu vede. Istoria noastră e plină de dovezi, e plină de împărați mari, puternici, care au torturat, care au nimicit, care au cucerit. Și când te uiți cu băgare de seamă, cum zice Cuvântul Sfânt,
În urma lor n-a rămas decât ruină, n-a rămas decât praf, n-a rămas decât vagi amintiri. Cum să nu iubim noi pe Dumnezeu când te uiți că toate lucrurile pe care le-a făcut El, când noi nici nu eram și nici ființă omenească nu era, dar El nu e și astăzi. Ce Dumnezeu avem noi, ce scut, ce putere avem de partea noastră și totuși adesea ne clătinăm, adesea suntem slabi, adesea suntem fricoși, auzim o veste și ne tulburăm, ne șoptește cineva la ureche și ne întristăm, ne pogorâm până la țărâna din care ne-a creat Dumnezeu când foșnește un vânt mai tare. Orice fericit este cel care și-a găsit adăpost sub aripile puternice ale lui Dumnezeu și din el și-a făcut cetăția lui și stânca lui de salvare, în care se încrede puternic cum s-a crezut și orbul de astăzi și stă neclintit în fața necazurilor, a durerii, a vânturilor, a ispitelor care vin spre el. Ce oameni mari, ce înaintași sfinți, ce părinți am avut înaintea noastră. Cum să-l uităm noi pe Părintele Iosif, cum să-l uităm pe fratele Marin, pe fratele Traian, pe toți frații care au fost cu noi. Cum să-i uităm? Cum să-i ne socotim? Cum să nu călcăm pe urmele lor? Pentru că urmele lor sunt urmele Sfinților. Pentru că și ei, la rândul lor, și-au văzut starea lor, și-au recunoscut starea lor. Și Dumnezeu i-a înălțat și i-a ridicat de la starea lui pe oricare l-a ridicat la înălțimea pe care a dorit-o Fiul lui Dumnezeu. Și noi venim astăzi, la fel, ca și orbul, recunoscându-ne starea noastră, la fel ca și Sfântul Apostol Pavel, recunoscându-ne starea noastră, să nu credeți că a fost o smerenie falsă la Sfântul Apostol Pavel și a zis, cum să zic eu, că sunt cel dintâi dintre păcătoși. Nu! Nu, nu și nu. Acesta este purul adevăr. Când te cobori la tine și când te uiți la tine și când vezi cât ai făcut, cum ai lucrat, constați că nu-i nimeni de pe fața pământului mai dator ca tine și nimănui Dumnezeu nu i-a iertat mai mult decât ție, decât mie, nimănui nu i-a iertat Dumnezeu mai mult. Ce bun e Dumnezeu nostru! Să plecăm de aici cu El în inima noastră. Să nu ne mai despărțim de El niciodată. Pentru că dacă îl vom avea de aici, va fi garantată viața noastră și dincolo în împărăția slavei sale. Amin. Slăvit să fie Domnul.